Ciao, sunt Marlen de la Savoruri Urbane, iar astăzi vin către dumneavoastră cu o rețetă mai festivă un pic. Vom face nuci umplute cu nucă. Doar că ce diferă nucile noastre față de celelalte rețete pe care le-ați văzut e că noi le facem din aluatul 3-2-1 și umplute cu cremă de ișlăre și cu o nucă în mijloc. Se puteți spune și alună, dar eu m-aș simți destul de trădată să mușc dintr-o nucă și să văd că are alună. Veți vedea cât de repede se vor face. Avem o presă care le poate face foarte fain și foarte rapid. Bun, haideți să vedem de ce avem nevoie pentru a face aceste nuci fragede 3-2-1. În primul rând, avem nevoie de o jumătate de porție de aluat 3-2-1 pe care noi am făcut din 150 de grame de făină, 100 de grame de unt gras de 82% minim să fie la temperatura camerei, 50 de grame de zahăr pudră, un gălbenuș, sare și vanilie. Poate vă sună cunoscut acest nume 3-2-1 de la fursecurile 3-2-1. Vă vom lăsa un link în descriere pentru că acolo vedeți și mai în detaliu aluatul și cum se face. Din toate ingredientele numerate am obținut undeva la 320 de grame de aluat pe care l-am dat la frigider cel puțin o oră. Iar acum avem în faza aceasta, noi l-am mai tăiat un picuț ca să fie mai ușor. Din cantitatea asta ne vor ieși 80 de coși de nuci și respectiv 40 de nuci umplute. Depinde normal de dimensiunile formelor folosite de gospodină. Da, în cazul nostru cel puțin cu acest aparat a ieșit 80 respectiv vom avea 40 umplute. Haideți să ne apucăm. În primul rând vom porționa corespunzător aluatul. Avem aici, vom face biluțe de 4 grame. Nici mai mult, nici mai puțin. De ce? Că o testa mama. Exact. Am încercat și cu 6 grame și cu 8 și dădeau pe afară și am zis nu, nici cu 5, cu 4. Hai să prezentăm un pic scula. Nu fac reclamă, dar eu am fost profund impresionată. E atât de fain, am luat-o la nimereală de pe internet. Închide capacul să se vadă și firma și tot, că n-am nicio problemă. În primul rând că nu se lipesc nucile, ies extraordinar de bine, nucile ies ușor din forme, că e antiaderentă, ridică să se vadă. Are 24 de lăcașuri, deci coci dintr-una 24 de coci și în cât timp? 1 minut și 20 de secunde, că am testat și cu 3 minute le-o ars, 2 minute, prea mult, 1 minut jumate, așa e prea mult. La 1 minut 20 faci 24 de coci de nuci. Și aluatul, asta a fost experimental cu 3-2-1, că eu de obicei făceam fursecuri din el și am zis, hai să văd dacă pot face nuci. Perfect au ieșit. Scoate de acolo să se vadă. Acum, unele din tranșe, din șargele alea de test și sunt mai rumene, dar n-au nimica. Acum știm, o să fie mai albe toate. Le coacem numai 1 minut și 20. Haideți să începem să porționăm aluatul. 4 grame. Aduci la 0 cântarul, 4 grame, faci biluțe. Și pe urmă dăm farfuria aia cu biluțe un pic la frigider ca să se răcească înainte de a le coace. Tăiem un picuț. 4 grame. Nu. Și apoi luăm Poți din prima să tai tot și pe urmă nu mai faci biluțe, că merge mai ușor. biluțe și umplem toată farfuria. Revenim. Am ținut biluțele la frigider, uitați ce drăguțe sunt, toate egale, 4 grame fiecare. Și am pus la încins patul și acum s-a încins. Deschidem și punem. E bine încins, nu trebuie uns cu absolut nimic. 24 deodată. Și eu îți pun timer. Și închidem. Exact. 1 minut 20. Pornire. Și așteptăm. Vă las link în descriere cu aparatul. De pe EMAG l-am luat. Parcă 100 de și un pic de lei au fost, dar nu mult peste 100. Deci eu sunt foarte încântată. Eu până acum n-am avut chef să fac nuci, că era o nebunie cu formele alea vechi de fier în care făceai 6-7 odată, mari, nici nu sunt fursecuri elegante. Aici tot o mers treaba și mai ales cu aluatul ăsta care e foarte bun, 3-2-1. Miroase deja fursecuri. Are unt, am mai văzut o rețetă de nuci cu ulei și praf de cop, nu au nevoie de așa ceva. Dacă îi să facem un fursec cu care ne jucăm atâta și pierdem atâta vreme, că e un efort mare să faci nuci, să le umpli, uite cum am făcut în dreapta acolo, unde am curățat marginile lor, le-am răzuit, atunci să fie fursec clean. Și crema o să vedeți că e de vis, e varianta de lux. 25 de secunde mai avem. O să vedeți că în momentul în care deschidem presa, nucile, cojile îs moi, de ele se întăresc, imediat ce le scoți pe grilaj cu ceva de lemn. Vreți să vedem ce am făcut aici? Perfect.
Că astea până le scoți încă tot se coc. Dă-le jos pe alea de sus cu codițele. Ui, ce fain ies. Ia-le cu mâna acum, că nu te arzi chiar așa tare. Așa. Și le scoatem codițele, mișcăm așa că ele alunecă. Sau cu băți de mâncare asiatică, cu băți de lemn. Ideea e să nu zgâriem teflonul, de-aia folosim lemn. Ia-le cu mâna de acolo. Dar arde! Nu, asta e în bucătărie. Care au margine se pot ridica ușor. Cum poți, da. Yes, aia e fain. Da. Și nu rămâne aluat pe acolo, cam formele de pe vremuri. E perfect curată. Scoate-le pe alea mai rumenite, primele, că acum și scula asta, coace cum coace, nu e perfect uniform. Simți ce moi ies și după aia se fac super crocante. Între ture, cu un șervețel, le ștergem din grăsimea scursă Și firimiturile de aluat dacă sunt. și pe cât se poate, ca să nu se ardă de alta. În rest, vedeți, este destul de curat. Bun. Închidem vom și încingem din nou. Da, înapoi la încins. Haideți să punem tura a doua, mă rog, a treia, în cazul nostru. Și închidem. Bun, astea sunt mai albe. Până le scoți, să mai rumenesc. Până le tot plimbăm pe aici. Începem cu cele mai rumene. Puțin. M-am gândit că ar merge și să scuturam, să înclinăm presa, numai că e fierbinte. Da. Deci tot scuturam să pice toate din ea, dar mai bine așa le scoatem individual. Bun, și tot așa până le scoatem Terminăm. pe toate. Și până terminăm tot aluatul. Acum cojile de nucă s-au și răcorit și începem să îndepărtăm excesul de pe margine. Pentru asta sunt două metode, puteți face și cu mâna, pentru că merge ușor, să nu le strângeți prea tare. Cum sunt acum crocante, faine, Da. fragile, eu zic mai bine cu cuțitașul, să nu rupi prea mult. Sau cu un cuțitaș cu lamă scurtă și îl faceți ușor pe laterală. Și după ce le cosmetizăm așa un pic, avem o coajă de nucă corespunzătoare. Aici e important să calibrăm bine cantitatea de aluat pe care o punem în forme, fiecare conform dimensiunilor formei presei pe care o are. Noi mai avem pe blog rețetă făcută de Diana cu o presă antică în care intrau 7-8 grame de aluat, deci erau niște nuci cât caisele ies din aia. Și doi la mână trebuie spus că e un preparat până în stadiul ăsta, cojile de nucă, ce poate fi făcut în avans și cu o lună, pentru că de obicei înainte de sărbători lumea e nebunită cu gestionarea timpului. Și atunci gospodinele își pot face cojile astea pentru nuci cu o lună înainte, le țin în cutii de carton, în cămară și le umplu cu măcar 2 zile înainte de a fi servite, pentru că au nevoie de un timp de împrietenire cu viitoarea cremă. Bun. Avem aici 400 de grame de cremă. Avem cremă foarte faină, crema de Ischlere, bătută pe abur și montată cu unt, crema Parel. Pentru cremă vă vom lăsa linkul în descriere, ca să vedeți cât de fain și cât de ușor se face, de fapt. Mai avem niște nucă, miez de nucă. Asta e opțional, că poate Da. nu dorește toată lumea să pună și nucă în nuci, nu? Da, exact. Cojile. Din calculele noastre, în o coajă, în cap undeva la 4-5 grame, cam atât vom pune. 4 grame dacă punem și nucă, 5 dacă nu punem. Deci în total, într-un fursec întreg, într-o nucă întreagă, vom avea 8 sau 10 grame de cremă. Încercăm fără să mânjim și punem grijă în ea. Dacă vrei, poți pune și cu vârf într-una, știi, atunci nu mai pui în a doua, o lipești direct, dar trebuie puse în ambele
Da, ca să stea. Da, pe asta o facem simplu, pe prima, că ai pus multă cremă, acolo nu mai încape și nucă. Așa, și acum lipește, să vedem cum arată fursecul finit. Perfect. Și avem prima nucă. Tot. Și tot așa, hai să facem și una cu nucă în ea. Puteți pune și alune, Migdală. Migdală. Să fie decojită de pielița aia mare, o migdală întreagă aia, nu e rău. dar nu știu, eu așa m-aș simți trădată dacă aș găsi poate o alună într-o nucă. Da, facem cu nucă acum. Deci punem mai puțin. Îi facem și jumătatea. Și cu ce creme mai putem umple? Cu cremă de doboș. Mai toboș. Vă las și pe aia în descriere, că noi pe blog așa le-am făcut. Aia diferă un pic, e tot crema aparel pe abur, doar că e cu ciocolată, nu numai cu cacao. Și nu e așa, nucile ar fi fain să fie umplute cu cremă de nucă. Și avem rețeta aia de la străbunica mea de cremă de nucă fiartă, opărită cu lapte și vanilie, cu unt. E o nebunie. Și pe aia vă las în descriere. Acum ne întoarcem miezul de nucă acasă. Le unim. Asta este o nucă deluxe, să zicem așa, de lux. Da, asta stă pe masa de Crăciun, pe masa de Revelion și un desert fin. Și ce ar mai fi de zis, că trebuie să le lăsăm măcar 2 zile după ce le umplem, ca să se frăgezească un pic aluatul, că aluatul e foarte crocant acum. Astea nu necesită refrigerare, pentru că în general se fac iarna și pot sta foarte bine în cămară. Genul ăsta de cremă rezistă la cămară și o lună de zile, n-are nicio treabă. Dar așa, după 2-3 zile să fie nebunia. Nucile au stat la frigider, iar acum ne decidem cum să le prezentăm. Noi le preferăm și așa, simple, natur, dar o variantă este să le tăvălim prin zahăr pudră. Tăvălim un pic, dăm un pic pe ele, le scuturăm și le punem pe un platou. Asta este doar o variantă. Puteți să fiți oricât de creativi doriți cu ele. Și iată că am ajuns și la finalul acestei rețete. Nuci 3, 2, 1 cu crema de ișlere, umplute cu nucă. Niște fursecuri foarte drăguțe, foarte festive, foarte delicate dacă sunt făcute și cum trebuie. Noi le preferăm să le prezentăm și să le mâncăm simple, fără zahăr pudră, dar evident că puteți să le tăvăliți și așa. Se fac foarte repede, mai ales cu ajutorul presei care v-am propus-o în video. În câteva minute gata și răcite și umplute dacă aveți deja crema făcută. Cum am spus și în timpul videoului, vă vom lăsa în descriere link-urile pentru aluatul de 3, 2, 1 și pentru crema de ișlare. Haideți să și încercăm o nucă. Scuzați că prind una chiar cu nucă. E și nucă, ai nimerit-o. Și trebuie spus că acum nu le mai țineam la frigider, le mutăm la cămară. Le-am pus la frigider doar să se întărească rapid crema, pentru că era foarte moale. În cămară, în cutie închisă, stau o lună fără probleme. Nu uitați să vă abonați, dați like, share, să ne lăsați un comentariu, să ne spuneți câte nuci ați făcut, cum le-ați aranjat, cum le-ați decorat dumneavoastră. Vrem să vedem oameni creativi și să ne revedem cu bine la următoarea rețetă. Ciao!